Cine acum una din suflet, cu fața plină de zâmbet, nașul. Cine-i prea frumoasa doamnă și de azi a doua mamă, nașul. Mai știu că astăzi sunteți omăgeată. Bineînțeles că așa este, pentru cine este cea mai frumoasă? Căutăm cea mai frumoasă doamnă din ziua de astăzi și noi v-am găsit pe dumneavoastră. Noi cu această inimă mare venim să vă felicităm cu ziua de naștere, să vă dorim tot binele din lume, să știți că mulți oameni vă iubesc și toți vor să vă facă ziua cât mai frumoasă. Și cum se cuvine la orice zi de naștere, noi venim cu câteva daruri. Înainte de a vă da, doamna Svetlana, toate darurile care le avem pentru dumneavoastră, voiam să vă întrebăm, știți oare vreun gând sau vreo idee cine ne-a trimis să vă facem ziua mai frumoasă? Cam îndrângând. Ia, spuneți-ne și nouă. Și de la Italia, cu sfârșit. Dar de ce s-a dus gândul la ei? Așa, am avut eu o presimțire. Dar care este numele lor? Natalia și Victor. Ia. Știi inima de nașă cine vrea să surprindă frumos? Pentru că avem o surpriză dulce și aici deja scrie acolo. Ce scrie? Mulți ani, scumpă nașă. Și bineînțeles, ce merită orice femeie? Flori. Cele mai multe și cele mai frumoase flori. Așa că coșulețul este pentru dumneavoastră la fel. Mulțumesc. Și acești copilași spirituali care îi aveți, așa se numesc, da? Au spus că au cea mai bună nașă. Au atâtea cuvinte de mulțumire să vă spună că n-o să le ajungă o viață întreagă pentru a vă mulțumi și a vă spune cât de tare vă iubesc și cât de tare țin la dumneavoastră. Și au scris aici câteva rânduri. Draga noastră nașă, îți dorim să fii fericită mereu, iubită, norocoasă și sănătoasă. Fie ca această zi să înceapă cu zâmbete și cu surprize cât mai plăcute. Bucură-te din plin de viață, realizează-ți visele și fii în paza Domnului. Să ai în față un viitor luminos și plin doar de bine. Draga noastră nașă, te felicităm cu ocazia zilei de naștere și te sărutăm dulce pe ochișori, pe obrăjori și să ne fii tu sănătoasă. Îți mulțumim că nu te-ai speriat de responsabilități și ne-ai devenit nașă, dăruindu-ne o mulțime de sfaturi. Ne ești o a doua mamă, o persoană apropiată, dragă și iubită, care întotdeauna ne ajută să depășim greutățile vieții. Mulțumesc pentru căldura care radiază din inima mea tale, grija pe care o ai față de noi, bucuria fără margini care strălucește în ochișorii tăi frumoși. Îți dorim ca fiecare clipă de viață să fie umplută doar de culorile curcubeului și frumusețea să te farmece mereu, iar paharul sănătății să fie umplut cu forțe noi de viață. Te iubim, scumpa noastră nașă, cu drag, Fini, Victor și Natalia și Alexandru. Toți trei astăzi sunt departe, dar ne-a rugat pe noi să vă aducem această inimă în dar care reprezintă dragostea lor față de dumneavoastră și, bineînțeles, să vă aducem daruri, cuvinte de felicitare și îmbrățișări calde din partea lor. Vreau să transmit la fiul meu, sincer, mulțumesc. V-a plăcut surpriza lor? A plăcut. Până la lacrimi, da? Da. Vă mulțumesc din suflet, să fiți sănătoși. Mulțumesc încă o dată. De câți ani sunteți nașa lor? De mult. Cum au spus și ei, v-ați luat responsabilități asupra dumneavoastră pe care le îndepliniți cu atâta dăruire și cu atâta dragoste. Și uite, acești oameni au față de dumneavoastră doar stimă, respect și multe, multe cuvinte frumoase. La mulți ani și din partea noastră să aveți în preajmă doar oameni frumoși care să vă aducă în ochișori doar lacrimi de bucurie. Multă sănătate, fericire, stimă și mult respect din partea tuturor persoanelor care vă înjoară. În primul rând, asta e sănătate. Mulțumesc. E sănătate. Este de state.
să aveți sănătate, că în rest ei toți o să le fac pe toate. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Dar cine să trăiască, dar cine să trăiască? Doamna Svetlana să trăiască, la mulți ani trăiască! Doamna Svetlana să trăiască, la mulți ani trăiască! La mulți, mulți ani! Sănătoși, fericiți, plini de emoții, doar frumoase! Ia că așa! Ia, câtă lume frumoasă este în jurul dumneavoastră! Atrageți doar oameni frumoși așa cum sunteți și dumneavoastră! Uite așa! Hai. Ne bucur în fiecare zi de prezența ta. Așa? Te iubim, te stimăm și fii sănătoasă. Domnul și eu vă iubesc. Doresc sănătate și toate cele bune. Să dea Dumnezeu. Fetele, facem o poză. Hai, fetele, tare. Eu sunt torta. Tania, davai. Ori tu te duci și fotografează. Se zice că nașii sunt singura parte din familie pe care noi ne alegem singuri. Dacă copiii nu-i putem alege și părinții nu-i putem alege, nașii noi îi alegem. Și după cum au spus și ei, i-au ales pe cei mai buni. Și noi, Victor, și noi, Natalia, Alexandru, vă mulțumesc frumos pentru surpriză și vă iubesc foarte mult și vă așteptăm cu drag acasă să ne întâlnim. Multă sănătate și vouă și succes în viață! Ce naș, ce nașă, ce familie frumoasă, o iubire ca așa lor, le dorim și mirim lor. Ce naș, ce nașă, ce familie frumoasă, o iubire ca așa lor, le dorim și finilor.